facultate, calitate mobilier. Am început într-un atelier mic, într-un garaj, ne-am făcut mobilă pentru noi. După aia au început să apară stulele, am cumpărat circular, cu care am început colaborarea cu Vita, mașini de caz. Ușor, ușor ne-am dezvoltat. Am avut să faci cu ordinajele mai mari. Suntem producătorul de mobilier pentru aici. Și e un proiect care sunt foarte multe provocări. Dar vă ajutați un pic și pe utilaje. Primele sunt legate de standardele de calitate. Dacă putem ajunge la nivelul cerului să vorbim. Ceea ce ne ajută să facem proiectul, fără ea nu naște tot. Nu știu dacă merge acum mai multe utilaje. Sunt lucruri pe care nu le putem face. Păi toate frezările pe care le avem pe uși, decupajele din blaturi, sunt multe chestii care nu vorbim de găurile, astea le făceam și înainte, chiar dacă le făceam mult mai greu. Dar partea de frezări deja lucrăm la jumătăți de milimetru. Utilajele ne ajută mult să crește productivitatea unde duceam freză. Freza, umană, de bună și toate astea, acum pe șericie și pe ce mai avem. Utilajele am crescut productivitatea destul de mult. Nu avem niciun număr foarte mare de angajați. Acum sunt tot. Dar și tot facem față cu ei, adică sunt lucrări mari la care lucrăm. Să fii serios. Asta ne-a și adus contractele pe care am mai lucrat și cu acum și cu... Numai din cauza asta. Am făcut, am văzut că ăsta e serios și după aia am venit